Doriți ca individualitatea dumneavoastră să fie întruchiparea rafinamentului și a eleganței? Atunci vă puteți adresa la salonul de frumusețe Samira din orașul Briceni, de pe strada Independenței. Samira vă oferă o gamă diversă de servicii profesionale, coafură, make-up, manicură, pedicură, toate acestea pentru satisfacția tuturor gusturilor. Mi-a plăcut foarte mult, salonul super. N-am văzut încă așa ceva în Bruxelles. Я в салоне этом уже не первый раз, и очень нравится обслуживание. Я довольна. Specialiștii profesioniști ai salonului Samira deservesc zilnic de la orele 9 până la 18. E ușor să fii frumos. Dacă doriți să vă convingeți că acestea nu sunt doar cuvinte, ci realitate, cufundați-vă în lumea confortabilă a salonului Samira. Telefon 0247 22005 sau 0692 03660.